Bună ziua și bine v-am regăsit! Hai că a trecut ceva timp de când am făcut ultimul filmuleț. Astăzi vorbim despre un proiect pe care l-am făcut eu acasă. Cred că chiar înainte să plec în voiaj l-am terminat puțin repede înainte, și anume să bag aspersoare în curte automate, să ud gazonul, în cazul meu trifoiul, pentru că am trifoi, și o să vedeți, un proiect destul de interesant. Costa extrem de mult ca să mi-l facă cineva, cred că, nu știu, undeva la 1500 de euro, 2000, și l-am făcut eu cu 2500 de lei. O să vă arăt pașii, ce am folosit și inclusiv partea electrică și cum să legați, să aveți pe telefon, o să vedeți. E foarte simplu. Hai să vedem. Haideți să o luăm cu începutul. În prima fază am făcut schița terenului pe o foaie de matematică și am măsurat terenul. La 1 metru liniar am pus o pătrățică pentru a fi cât mai aproape de adevăr. Se găsesc pe internet și softuri cu care puteți face acest proiect. Este cel de la Gardena și mai sunt câteva, dar eu personal nu m-am descurcat cu ele și nici nu aveam timp de pierdut pentru a le studia, pentru că urma să plec în voiaj. Așa că am luat un compas de la copii și m-am apucat de desenat în așa fel încât să nu-mi rămână zone uscate sau zone udate prea mult. Nu spun că am desenat perfect, dar eu sunt foarte mulțumit de cum îmi acoperă toate zonele. Pentru a acoperi toată curtea, am avut nevoie de 8 aspersoare, iar ca debitul să fie suficient, am montat câte 2 aspersoare pe zonă, deci pe traseu. Un traseu are doar 2 aspersoare. Presiunea apei o am undeva la 3,5 bari, pentru că am un hidrofor montat la un puț, iar debitul de apă măsurat este de 1,8 metri cub pe oră. Nu am nicio latură mai mică de 6 metri, așa că am mers pe aspersoarele de la Hunter PGP04, care au o rază de acționare de la 4,9 la 14 metri. Acestea ies din pământ cam 10 cm. Am mers la cumpărături la Hornbach, unde am luat 4 electrovane, 8 aspersoare, 100 de metri de țeavă PHD de 32, ramificațiile care vin montate, în care vin montate electrovanele, 10 coturi, 4 racorduri care vin montate pe electrovane, 4 dopuri care vin în capătul liniilor, o cheie de reglaj pentru aspersoare, șaua de branșament, am luat 8 bucăți, iar în locul unui racord flexibil care era 23 de lei, am preferat să-mi fac singur, deoarece îl poți tăia la lungimea care îți trebuie. Așa că am luat 8 bucăți de furtun flexibil, care are 45 de cm, dar dumneavoastră îl tăiați după necesități, și 16 coturi. Deci aici am scutit 100 de lei. Deci până aici am ajuns la suma de 1784 de lei. Mai departe, pentru automatizare, am cumpărat o cutie pentru perete de la Dedeman, care a fost în jur de 100 de lei, un transformator de la 220 la 24 de volți curent alternativ de 100 de volți amperi, care este arhi suficient în cazul în care vor deschide toate electrovanele accidental. Am să vă explic după aceea la setări. Vom activa o funcție a releului smart ca să poată fi pornit doar un singur canal pe rând. Deci pe transformator am dat 190 de lei la Dedeman. Și bineînțeles releul smart de la Sonoff cu 4 canale cumpărat de pe EMAG. În total am ajuns la 2217 lei, dar am spus 2500, poate este ceva ce am uitat să specific. Am să vorbim despre acest releu și de ce l-am ales pe acesta când ajungem la partea de conexiuni. În prima zi am trasat traseele cu o sfoară și am săpat pe lângă ea. Am scos trifoiul pe bucăți pentru a fi posibil să le pun înapoi. Am folosit o cazma și pot să zic că nu a fost chiar atât de greu, în condițiile în care și pământul e destul de tare.
Cu radiozul pe fundal, 2 beri și entuziasmul proiectului, totul a decurs perfect. A doua zi m-am apucat să înșir traseele de țeavă și să fac legăturile. Am făcut mai întâi ansamblul cu electrovane. Prima dată am pus un filtru de impurități, ramificațiile, electrovana, coturile aferente în funcție de trasee și țeava de apă. Iar la capătul țevii am pus un dop. Am montat șaua de branșament cât mai aproape de locul aspersorului. Am dat semn și am găurit cu un burghiu în trepte până la 14 mm. Atenție, aici să nu găuriți țeava pe partea cealaltă. Mai bine faceți un test înainte pe o bucată de țeavă pe care nu o folosiți. Am montat branșamentul, cotul, furtunul flexibil de la Hunter, încă un cot și aspersorul. Să fiți atenți când băgați acel furtun flexibil pe cot, nu mai reușiți să-l scoateți decât să-l tăiați. Deci atenție la poziționare și măsurători față de aspersor. După tot acest proces am făcut și proba să văd dacă am pierderi pe undeva. Din fericire am avut doar 2 puncte unde pierdea apă din cauza garniturilor de la coturi. Am făcut proba prin activarea manuală a electrovanelor. În cazul în care pică automatizarea, spre exemplu, ele merg activate și manual, rotind un sfert de tură solenoidul aflat în partea de sus a electrovanei. Ziua a 3 a decurs cu interes mare față de șanțuri. M-am apucat să pun trifoiul la loc. Șanțurile, când le săpați, aveau undeva între 20 și 30 de centimetri adâncime. Eu mai am ceva de băgat pământ în curte, deci am să mă mai înalț. Și cam așa a trecut și ziua a 3. În ziua 4 am continuat să fac automatizarea. După cum vedeți, în poză am o priză acolo trasă, dar asta a fost înainte de a face sistemul ăsta. Dar o să o mut când ajung acasă, nu am mai avut timp să o mut, dar am avut timp să o deconectez. Deci nu vă faceți griji pentru că nu este funcțională. De ce am ales să merg pe Sonoff? De ce nu Shelly? De ce nu cu automatizarea de la Hunter? Bănuiesc că sunt întrebările dumneavoastră care așteaptă răspuns. Am mers cu Sonoff pentru că îl folosești deja la rulourile de la geamuri și la niște lumini. Iar eu sunt foarte mulțumit de el. Până acum nu am probleme. Shelly este la fel de bun, dar este puțin mai scump și plus îți trebuie altă aplicație. Sonoff este făcut de chinezi, Shelly este făcut de americani. Deci, dar merg cu aplicații diferite, așa că prefer să le am pe toate într-o singură aplicație. De ce nu am ales Hunter? Ca să folosesc sistemul de la Hunter, programatorul și modulul Wi-Fi costau undeva la 1370 de lei, iar cu Sonoff 430 de lei. Deci da, e diferență. Probabil am să mai instalez și un senzor de umiditate sau de ploaie de la Sonoff, dar acesta cred că e în jur undeva la 100 de lei, dar vă zic din propria experiență de până acum, care nu este mare, că nu am de mult acest sistem, dar acest senzor de umiditate este necesar ca să nu mai ude atunci când plouă sau e foarte ok să fie instalat. Aplicația celor de la Sonoff se numește Evelink. E gratuită, doar trebuie să vă faceți cont. Aceste relee funcționează pe banda de 2,4 GHz a Wi-Fi-ului. Ele nu funcționează pe altă bandă, cel puțin deocamdată. Am ales acest releu Pro pentru că el funcționează cu contacte uscate, nu cu contacte umede. Deci contactele umede sunt acele contacte unde ai prezentă deja o tensiune care este dată de către releu. Contactele uscate sunt contactele unde nu ai nicio tensiune. Exact ca la un întrerupător de la becuri, da? Nu ai nimic acolo. În cazul nostru trebuie să trecem cu 24 de volți curent alternativ. Deci varianta Pro cu contacte uscate este ceea ce vă trebuie. Plecăm cu 220 de volți în transformator și în releul Sonoff la bornele LN. Din transformator ieșim cu L și N, 24 de volți. N îl ducem la fiecare bornă a electrovanelor. Electrovanele au 2 fiecare, da? L îl ducem la bornele COM, deci comun, ale celor 4 zone din releu. Iar firele rămase de la fiecare electrovană ducem zona 1 la releul Sonoff R1 normal open, zona 2 la R2 normal open, zona 3 la R3 normal open
și zona 4 la R4 normal open. Și cam asta este toată automatizarea. Deci nu este nimic complicat. Adăugăm releul în aplicație, instrucțiunile se regăsesc în cutia lui și după aceea facem scene inteligente, să pornească la ce oră dorim sau să pornească când răsare soarele sau când apune sau, mă rog, o să vedeți că aveți acolo mai multe opțiuni. Și să nu uităm, activăm interblocarea din meniul alternativ pentru a funcționa doar o singură zonă. Ele am setate să pornească pe la 1 dimineața, câte 15 minute fiecare zonă, iar pentru luna aprilie-mai este destul de suficient. Vom vedea la vară ce modificări mai facem. Eu sunt mulțumit, sistemul funcționează impecabil și plus că satisfacția lucrului făcut de tine nu se compară cu nimic. Aspersoarele au și funcția de autocurățare, deci când se opresc, când intră în pământ, ele aruncă apă ca să nu rămână mizerie acolo între ele. Pentru reglarea lor se găsesc filmulețe pe internet, dar poate pe viitor când ajung acasă voi face și un asemenea filmuleț dacă prezintă interes. Dacă aveți și alte întrebări, lăsați un comentariu și dacă v-a plăcut, dați un share pentru prietenii noastre. Vă doresc că aveți o zi minunată și spor la treabă. Toate cele bune!